Bună ziua, dragilor! Sunt Gianina Hagimă, medic ginecolog din Pitești. Am decis să mă retrag din majoritatea grupurilor de WhatsApp pentru că am constatat că, deși am publicat de multă vreme, sunt de peste un an, și anume prin noiembrie 2023, informațiile mele legate de compoziția vaccinurilor COVID. Nimeni din România nu a mai inițiat un astfel de proiect de aflarea compoziției acestor produse experimentale administrate la 70% din populația globului. Eu am realizat o analiză de microscopie electronică cu raze X în care am constatat că aceste produse conțin carbon, oxigen, siliciu, idriu, titan, staniu, magneziu, aluminiu și nu conțin azot și fosfor. Experimentele mele au fost confirmate și de alți cercetători. Un exemplu este cel al cercetătorilor din Argentina, care au găsit cel puțin 55 de elemente nedeclarate în vaccinurile COVID, printre aceste elemente fiind și elemente rare din grupa lantanidelor, care au proprietăți speciale, și anume luminiscență și proprietăți magnetice, și sunt folosite în industria aceasta a semiconductorilor, în industria electronică. Eu consider că noi trebuie să luptăm pentru adevăr. Este adevărat că atenția noastră este deviată permanent de tot felul de lucruri, ba de informații științifice lansate și neverificate de alții, ba de tot felul de scandaluri politice. Sigur că este importantă și politica, însă noi știm ce urmează. Știm că urmează transumanismul, controlul absolut al ființei umane și al creierului acestuia. Deci, noi pentru asta ne-am implicat, sau cel puțin eu pentru asta m-am implicat, pentru că nu accept ca aceste lucruri să se întâmple pentru mine și pentru copiii mei. Observăm, deci, că au fost lansate păreri, și anume acel domn McKernan din Statele Unite, dar și profesorul Murakami din Japonia, de la Universitatea de Știință din Tokyo, au lansat ideea sau au constatat ei că în aprilie 2023 că vaccinurile COVID ar fi contaminate cu ADN, cu plasmidă ADN și cu o secvență a virusului SV40. Din păcate, constatările mele spun altceva și, de asemenea, constatările altor cercetători. Mi-aș fi dorit foarte mult ca oameni din România să-și dorească să afle într-adevăr compoziția și să confirme sau să infirme ceea ce am găsit eu. Eu sunt convinsă că sunt mulți dintre dumneavoastră care mai au încă flacoane de vaccinuri COVID și, fiind în țara în care totul funcționează pe cunoștințe și relații, pile cunoștințe și relații, am fi putut să facem o astfel de analiză de microscopie electronică cu raze X sau analiza pe care au făcut-o cei din Argentina, și anume ICP liniuță MS, adică spectrometrie de masă cuplată inductiv. Este în interesul tuturor să aflăm adevărul, mai ales că în spatele, pe lângă informațiile pe care le-am găsit, deci constatările făcute în urma microscopiei electronice, am găsit și numeroase informații care susțin faptul că se dorește transumanismul. Să nu uităm de acel document al Comisiei Europene în care se previzionează că până în 2050 va apărea o nouă formă de om, și anume transumanul. Să nu uităm de numeroasele documente NATO pe care le-am și pus pe pagina mea de Facebook. De asemenea, numeroasele articole publicate pe tema internetului corpurilor în revista IEEE și revista ITU, International Technology Union. Să nu uităm de afirmațiile
profesorul Achildes, care este și fondator al revistei ITU, afiliată ONU, care spunea în prezentările dumnealui, afirma că vaccinurile ARN mesager sunt bio-nanomașini. Să nu uităm de asemenea afirmațiile nanotehnologului de renume mondial, și anume Robert Freitas, din 2017, într-un interviu cu Ray Kurzweil, în care spunea că nanotehnologia poate să înlocuiască acizii nucleici, poate să determine ribozomii să producă proteine. Deci toate aceste afirmații vin să susțină ceea ce am și găsit prin microscopia electronică cu raze X. Sigur că nu am efectuat-o eu, a efectuat-o o persoană căreia m-am adresat și a binevoit să fac această investigație. Haideți să căutăm adevărul. Eu mă voi retrage, dar sigur cu mulți dintre dumneavoastră știți numărul meu de telefon în cazul în care sunteți interesați să faceți o astfel de investigație. Aveți flacoane de vaccinul COVID, aveți o cunoștință care ar putea să ne ajute cu realizarea acestor experimente, eu sunt interesată să colaborez. În rest, pentru devierea atenției, pentru tot felul de scandaluri politice, nu voi mai colabora. Doamne ajută și haideți să vedem răul adevărat care urmează și să luptăm împotriva lui. Eu cred că asta ne-a motivat să intrăm în luptă, nu politic.